Como Height Vision, seminar de prezentare, tabla electronică interactivă Como, butoane de comenzi. Să vă prezentăm și alte facilități ale produsului nostru. Butoanele de comenzi. Pe ambele margini ale tablei există butoane de comenzi care ne ușurează munca. Iată aceste butoane, începând din partea de sus. Previous Slide, cu care putem reveni la paginile anterioare ale unei prezentări, Next Slide, cu care putem trece la pagina următoare a prezentării, New White Slide, care introduce o nouă pagină albă, New Black Slide, care introduce o nouă pagină cu fundal negru, Screen Indentation Mode, mod care ne permite să facem adnotări în orice program, Pen Thickness Thin, liniile care le desenați vor fi subțiri, Pen Thickness Middle, liniile pe care le desenați vor fi medii, Pen Thickness Thick, liniile pe care le desenați vor fi groase. Cu ajutorul butonului Save puteți salva imagini sau pagini ale prezentării. Butonul Undo elimină ultima comandă executată pe tablă. Butonul Erase execută trecerea la modul de ștergere, indiferent de pixul electronic pe care îl folosim. Butonul Switch Mode face trecerea de la programul Flowworks la simplele funcții de cursor. Să folosim acum câteva dintre aceste butoane. În primul rând, apăsați butonul New White Slide. Acum pe ecran apare o nouă pagină goală. Apoi alegeți unul dintre butoanele care dictează grosimea liniilor. Încercați să desenați cu un pix electronic sau cu degetul. Apoi alegeți altă grosime a liniei. Observați diferența? Acum să ștergem una dintre cele două linii. Apăsați butonul Erase și trasați cu degetul peste una dintre linii. Excelent! Acum informația e prezentată în modul dorit. Să o salvăm pentru o prezentare ulterioară. Așadar, apăsați butonul Save. Puteți selecta directorul și formatul în care doriți să salvați pagina. După ce ați ales parametrii doriți, vom putea cu ușurință să folosim ulterior pagina salvată. Minunat! Puteți folosi această tablă electronică la fel ca tabla de clasă. Dacă doriți, puteți urmări următorul seminar în care vă prezentăm detaliat alte idei despre modul de utilizare a acestui produs.